Today I'm playing Poppy Playtime Center City because I'm bored. Hooray! Center City. Numesc cât ani să Poppy Playtime. Skipinto. Știi că o să ne păcălească. Așa. Dacă ai un mobil calculator, să ai Steam Deck, poți să aveți Poppy Playtime Center-ul, nu doar unul cu free, dacă se poate. Ok, s-a terminat. Poți să dai Poppy Playtime! Da, și cam atâta. Dacă a putut să-mi butonul ăsta like. N-am simțit toate. Hai, la revedere. Ha? A pus tot pe... De ce tot a pus pe... butonul ăsta și totul nu merge? Nu. E cost? Nu. Trebuie să fac. Ăsta trebuie să fim până sus, Doamne Dumnezeu. S-a teleportat. Nu vine să cred că este cost. Bun, ziceți, m-a lăsat, doar că nu pot, doar că e frumos să apăs pe quit și da, am enervat și dacă apăs pe quit game, nu merge și am încercat, așa că Cred că la nebune de față. Fără nebunerea. S-a teleportat, eu. Deci mă lasă să fac. Cum se spune? Doar că când apăs pe quit, nu merge, știi că... Deschide ușa! Da, e imposibil să merg înapoi în ușă. Haide! Dar nu vreau nimic. Așa. Dă-mi odată. Așa. Cam asta. Acolo e roșu. Ioana, dacă-ți pregăți așa, mami. Gata, mi-am făcut eu, Ioana, gata, te rog, Livia! Livia, hei! Tam terminei. Cum Edwarden a putut să știi tu.
Am ascuns atât de bine că nici nu pot să le găsesc. Am auzit ceva. Ce să n-ați vrea să fie deschis? Poate că o să mă uită, dar nu știu. Give me to me. Give me to me, please. Please. De café sunt mopin și că am plăcut apropo că aveți mopină laptop și pe cum se spune și ai simte că poți să Pe bine să nu zice Maria mai clar. Maria cu telefonul la mine. am descoperit un secret. Să fac loading. Nu să cred că am descoperit un secret. Mine nu pot să merg. Da. Ok, și pot să te duci acolo. Poți să mergi la mărțime. Dar trebuie să tragi de ăsta și da. Păi trebuie să tragi de ăsta. Și cam atâta, nu? Uite, am descoperit un secret! Acum sunt stuck. Păi trebuie să faci din nou. Păi din nou. Asta-mi face. Am trebuie să fac tot, trebuie să iei de acolo, folosim mai trasat, și trebuie să încep ăsta primul și gata. În sfârșit, am turnat-o veșniciei. În sfârșit pot să... Hagi, ce faci acolo? Hagi? Am crezut... Trebuie să mă duc unde pot să mă duc. Trebuie să mă duc unde este liber. Punct liber. Deschide ușa. Așa. Te rog. Hagi, nu! Nu vine să cred. Dacă lăsai trebuia să pun mai mult. Vine să cred că am făcut ăsta. Acum trebuie să găsesc the coworkers. Cred că trebuie să... Cred că sunt... acolo?
Doar trebuie să te... Doar trebuie să mergi acolo. Una.